Vă așteptăm la Expoplast! În perioada 14-17 mai, pavilionul B1 de la Romexpo București găzduiește Expoplast, ediția 2024, singura platformă de afaceri și networking din România pentru industria de prelucrare a maselor plastice. Expoplast se adresează specialiștilor din industria de prelucrare a maselor plastice, dar și profesioniștilor din alte industrii conexe. Sunt Radu Roman și respectiv Tudor Roman. Este, cred, a treia sau a patra participare a noastră la Expoplast. Un târg pe care îl iubim și participăm de fiecare dată cu plăcere. Produsul nostru principal sunt sistemele de canale calde și regulatoarele de temperatură de la firma Molmasters, firmă multinațională. Vă așteptăm la Expoplast, veniți la standul Technic Moltrade, standul numărul 100, pentru a spori activitățile noastre în producție. Vlad Tomescu. Am venit aici reprezentând firma Subansamble Auto, o componentă a grupului GIC. Noi avem 3 divizii. Divizia de injecție mase plastice, suflate și spume poliuretan. Avem aici piese spumate din poliuretan. Avem piese injecție masă plastică, piese high gloss, piese 2K, piese overmolding. Vențislav Kostadinov. I'm very happy that you return in Bucharest instead of Sibiu, because here we have more visitors. E foarte bucuros că ne-am întors înapoi la București. Înainte făceam târgurile astea pe la Sibiu sau la Arad, le-am tot plimbat. Aici e piața mai mare și mai mulți vizitatori. Location is very good and the structure of the stands is very good. Și locația bună și structura standurilor și a expoziției la fel. Welcome to the Plastic Fair because it's the best in Romania. Sunt Diana Gheorghe și lucrez pentru firma FINF Continental Technic, care este o întreprindere din Germania. Eu sunt consultantul comercial al acestei firme, care este producător de compounds, adică polimeri compuși. Avem sediul în Düsseldorf, Germania, iar fabricile noastre se află în Turcia și în Dubai. Vasile Pop de la societatea Chimavil. În primul rând mă bucur că s-a organizat acest târg și că am avut oportunitatea să participăm și noi în urma unor experiențe căpătate prin vizita la mai multe târguri internaționale și de asemenea mă bucur că sunt destul de mulți participanți, ceea ce consider că e un bine pentru industria prelucrării plasticului în România. Gabriel Dumitrescu, director de vânzări și marketing al Roncolor 2000 SA. Ne-am prezentat la acest târg în calitate de lider al pieței de master batch și aditivi din România. Roncolor produce întreaga gamă de coloranți și aditivi pentru mase plastice. E parte a grupului Global Colors. Suntem numărul 5 în Europa.